Dă din picioare, a? Nu, gata, am mai văzut pe mine? Gata, ia, Alexi. Ia, Alexia. Dar vrea să meargă la tine. Nu lăsați. Nu, că o țin eu. Numai să stai așa cu picioarele în apă. Nu, gata, merem la nani, merem la mama. Lexi. Lexi, hai. Pălăria e cât tine. Gata? Draga lopa. O băga apă în gură. No, gata. Gata? Acum nu știu, mai vrea în apă sau vrea afară? Cum e? Cum vrei, afară sau în apă? Hai în apă, hai. Iată ce fericită e. Gata. Bye bye, bye bye.